Pe fondul nemulțumirilor cu privire la activitatea și deciziile PNL și a atitudinii liberalilor locali, liberalul Marcel Goia a fost primar timp de 2 mandate la Hațeg și a dat demisia din partid și s-a înscris în organizația locală Aur Hațeg, care l-a desemnat drept candidat la primărie în anul 2024. Statutul liberal va intra în vigoare de la 1 noiembrie, Marcel Goia dându-și astfel un răgaz de 2 săptămâni pentru a putea să-și ia rămas bun de la consilierii județeni, știut fiind faptul că odată cu înscrierea în AUR, Marcel Goia pierde acest post. Da? La modului cum a funcționat atât organizația județeană cât și la nivel național, nemulțumit de măsurile care s-au luat de când PNL-ul guvernează, asta v-a determinat să vă dați demisia? Da. La început, când am plecat, m-am gândit de la primărie, am zis că nu mai intru în politică în viața mea. Dar uite că viața te schimbă. În 16 mi-am dat demisia, vezi, după, în 14 am avut lansarea și luni, în 16. În 16 mi-am dat-o cu data de 1 noiembrie. Unde ați depus-o? La cine? La biroul local Hațeg. Da. La secretarul organizației locale. Ok. Care mi-a înregistrat-o și probabil a înaintat-o la organizația județeană. Candidez din partea AUR. Ați fost desemnat sau asta este intenția dumneavoastră? Am fost desemnat odată cu lansarea, cu primirea mea în organizația AUR și înființarea organizației la Hațeg în data de 14-10. Vetuța Sănescu, președintele PNL Hunedoara, a declarat pentru presa locală că plecarea lui Marcel Goia din partid este ca o curățenie de toamnă, afirmații considerate de Marcel Goia drept jignitoare. Înțeleg că eram un gunoi, sub preș. Dar până acum, doamna Vetuța Sănescu se lăuda cu primarul din Hațeg ca fiind unul dintre cei mai buni primari din orașul, din județul Hunedoara. Și acum am ajuns un gunoi, dar la un moment dat, în timpul pandemiei, chiar am fost propus de către PNL pentru funcția de președinte al Consiliului Județean, când domnul Nistor a fost bolnav și nu erau vicepreședinte ai Consiliului Județean. Deci dacă eram un gunoi, cred că nu făceau propunerile respective, sau ei nu mai știu ce au făcut